am găsit la un nou episod. Sunt Tudor, scrieți în descriere Tudor și o să căutați. Nu înțeleg de ce mi-a dat Leon invite. Ei, pot să-i scriu un text. Wow, mă simt, da, mă, da, n-am chef să mă joc cu ei. Poate aici, apăsați like dacă vrea să câștig. Sau dacă nu, dislike. Bine, să nu apăsați dislike, adică unii, dacă câștig, unii ați apăsat, unii nu. N-ați apăsat pe nimic. Nici like, nici dislike. Are star power. Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Bum. Haide. Nar. Eram super aproape. Adică putea să vină prin safe. Și zic. Nu, dar toți au star power, mai puțin eu. Singurul care nu are star power. Puh, ce mi-a făcut. Mi-a făcut. Mamă, cum mi-a luat jokerul ăla. Netul-i bun, dar ce să faci? Ce să faci? Ce să-i faci netului? Mamă, m-a luat cu gadgetul lui, cu super gadget. Nu-i super gadgetul, dar nu vrea să-mi pierd minus 6 cu un rang 20. În printre rangurile mele 20. Ah, Joker! Du-te. Yeee, i-ai luat-o. De ce nu-mi folosește gadget ca să spargă gardul de acolo? Și care e gadget? Star Power. Cred că l-are pe... Acum cred că l-are pus pe celălalt. Mamă, ce am făcut, frate? Ce am făcut? Eu, nu ei. Da, gol. Haide să... Sper să nu fie... Ăsta cum îl cheamă... Drau. Nu vreau să câștig 0 trofei. Vreau să iau plus, nu, și nici minus. Bam. Gata, v-am dat mingea. Mai departe. Nu 6, da. Da, plus Brawl Box. Să vedem, ne pică ceva? Nu ne pică. Bă, ești nebun? Bă, ne-a picat. Ați apăsat like, Frate, ați apăsat like. Mulțumesc mult, m-ați ajutat. Ați apăsat un like, adică mai mult de like, dar ați apăsat. Și mi-a picat star power pe Shelly. Ați apăsat să mi-l dădeam pe ăsta Shelly Shock, dar... Nu, mulțumesc! Ați apăsat foarte. Ați apăsat, se vede. Și eu sunt maxat, sunt și eu maxat. Gata, sunt maxat. Acum Poco nu mai e maxat. Frate, avea... Sunt și eu maxat acum un star power, doar cu unul. Bam! Biam! Beam! Bom! Vedem, mamă, dar... N-are cum să mi se încarce bun. Asta... Cum îi zice... Banda. Nu
frate, dar ăștia... Băi, ce faci? Ce păsa like și mi-a picat Star Power. Poate-mi pica... Mamă, frate, dar când pierd meciurile, îmi dă Star Power. Adică când pierd meciurile, îmi dă challenge. Challenge-ul făcut, când nu? Fuge! Ei! El primo se face. El primo că eu sunt maxat. Adică am și Star Power pe el. Ce faceți, fraților, cu mâine? Că știi că tu nu te iei de mine. Bam! Bia, mama m-a luat. M-a făcut gay. Nu. Plus 10. Ba, nu plus. Da, plus 10. Primiți acolo 10 de asta. Free box. Cum ar fi picat din free box. Îmi doresc shells. Îmi doresc shells-ul, da? Ți-a păsat mie? Ți-a păsat luminat. A, da, nu închide. Nu, o să o închideți. Friu? Sau nu? Nu am. Dar la Star Power, dar dacă nu avem Star Power. Bom. Biam. Fugiți. Bam. V-am prins. Frate, dar... Și-a stat, adică... Voi da exit, play. Voi da leave. Și acum voi arăta brawlerii mei. Uitați. Și cel mai mare rang am 3 de 500. 3 pe 500 de trofee, adică El Primo, Shelly și ăsta, Daryl și Nani. Bine, dar eu am scăzut și am 2 cromatice, o mitică, 4 epice din 6. Iar 6. Da, cred că, da, 6 epice. Toate superoarele și toate rarele. Că rarele să stea și toate trofii-urile. Adică i-am începând de la Nita până la Ems. Din cam 10.000 de trofee și ar trebui cam să i-am pe toți. Dacă cam asta a fost cu episodul acesta. Dați like și subscribe dacă v-a plăcut, scrieți în comentarii cum mi-a plăcut și voi mai face un episod. La revedere!